Acum am dorit să invităm în scenă cu un cuvânt de felicitare primarul de Cimișlia, Gheorghe Răileanu. Bună ziua la toată lumea! Până a începe un mic discurs, vreau să invit reprezentanții oaspeților noștri, pe domnul Grigore Svetlic, șeful delegației din Polonia. Este președintele Asociației Mazovia de Sud-Est a localităților, o zonă foarte mare din Polonia. Vă rog, domnul Svetlic, veniți alături de mine. Și îl așteptăm și pe domnul primar de Câmpina, care s-a așteptat că puțin mai târziu va fi acest discurs oficial. Domnul Horia Tisianu. Se aude deja? Domnilor, iarăși sărbătorim ziua orașului, o sărbătorim concomitent cu hramul Bisericii Acoperimentul Maicii Domnului. Este un eveniment când mai facem concluzii, când ne bucurăm de cele ce am realizat parcursul unui an. Nu vreau să vă ocup prea mult atenția cu analize, cu rapoarte. Vreau doar să spun că a fost un an foarte interesant, un an când au avut loc alegeri parlamentare, când s-a schimbat, poate să se întâmple că radical, situația politică din țară. Avem altă administrație centrală. Este un an când noi suntem deja în alert în campanie electorală. Pe 20 octombrie vor fi alegeri locale. Și vreau să vă spun că în această perioadă s-a muncit foarte mult. Perioada de până la alegerile parlamentare și până la formarea unei coaliții noi, am reușit să muncim, dar să opunem și rezistență unui regim care încerca să devină totalitar sau de dictatură. Colectivul primăriei a muncit foarte mult. Eu vreau să le mulțumesc la toți pentru munca cu dăruire de sine. De fapt, a fost o activitate patriotică, pentru că salariile pe care le primesc sunt foarte mici. Remunerarea este insuficientă pentru asemenea muncă și nu corespunde cu efortul. Vreau să le mulțumesc consilierilor care m-au susținut și care nu m-au susținut, pentru că întotdeauna și cei care critică tot au un prisos, un rezultat bun, ne pun să ne gândim mai mult, să căutăm soluții. Le mulțumesc la toți din tot sufletul și vreau să mulțumesc și cetățenilor orașului Cimișlia, care au depus efort ca orașul să fie cât se poate mai frumos. Mai ales îndeoseb celora care au depus efort pentru realizarea unui interes public, pentru amenajarea orașului, pentru a aduce ceva nou, pozitiv, în dezvoltarea localității noastre. Astăzi am aici niște diplome, nu știu dacă persoanele care trebuie să me le transmită, dacă sunt aici. Lilia, diplomele sunt aici? Eu vă rog persoana dată să fie cumva invitată într-o parte. Dați-mi mai aproape. Vreau să le citesc, nu invit pe acești cetățeni sus în scenă, dar am să le citesc cine sunt persoanele care vreau să le mână diplomă. Și este domnul Ciobanu Vasile, Porecla Fâș, care ne-a ajutat. Eu o spun ca să facă oamenii diferența, că sunt mai mulți, avem mai mulți cetățeni Ciobanu Vasile. E un om care are afaceri, dar care tot timpul ne-a mers la întâmpinare, ne-a ajutat foarte mult. În ultima perioadă chiar a amenajat o fântână, a făcut un lucru gospodăresc, o fântână la Autodrom, unde am făcut festivalul Eco Motofest. Doamna Arnaut Ana, directorul fabricii de bere, care conduce o întreprindere în ascensiune, este o doamnă la fel care a contribuit foarte mult la măsurile care le organizăm prin sponsorizări care le-a făcut în diferite forme. Vă mulțumesc, doamna Ana Arnaut. Domnul Brânză Marin, care, după câte cunoașteți, ne-a ajutat la situațiile excepționale care le-am avut și permanent avem o colaborare fructuoasă. Știm că întotdeauna este pregătit și gata să ne ajute în situații excepționale ca să facem față lor. Baban Ion este conducătorul agrofirmei Basan Agro.
Aceasta este plantația care are peste 100 de hectare de viță de vie, struguri de masă. Iarăși este o persoană care în tot s-a implicat în ce l-am invitat și cred că va fi implicat și în curățirea iazului Japar. Deja a dat acordul, este gata să facă o investiție financiară în această lucrare în calitate de contribuție a cetățenilor orașului. Domnul Colța Maxim, care e ex-președintele raionului, care iarăși ne ajută întotdeauna cu turnul, cu lucrări de iluminare stradală. Domn primar Tiseanu, vă rog să vă ridicați și dumneavoastră pe scenă. Din partea asta sunt scările. Recent, dacă ați observat, am iluminat scoarul lui Mihai Eminescu, aici în zona scoarului Recunoștință am pus niște felinare, la autodrom și alte lucrări care permanent au loc, sunt necesare și au loc într-un oraș, în orice localitate. Îi mulțumesc domnului Colț. Domnul Cazacu Pavel, conducătorul acelui grup mic din 5 persoane care are grijă de curățenie în centrul orașului, care are grijă să tundă iarba, să curăță arborii. Este o grupă foarte mică. E drept că noi nici bani nu avem așa de mult să formăm o grupă mai mare, dar muncește cu toată dăruirea de sine. Mulțumesc. Vreau să-i mân cu mare plăcere o diplomă doamnei Arama Ana, care acum este angajată pe o mică salarizare la Casa de Cultură, dar este sufletul, cred că, motorul acestei Case de Cultură, organizează foarte multe manifestații, pentru care sunt foarte recunoscător. Mulțumesc, doamna Ana Arama. O diplomă domnului Victor Cojocaru, directorului Societății pe Acțiuni ESA Drumuri Cimișlia, care întotdeauna a fost receptiv la rugămințele noastre, tot timpul ne-a ajutat să pregătim hipodromul de competiții, a participat la lucrările la stadionul, la terenul sportiv la stadion și întotdeauna și la acest Eco Motofest a fost prezent și în toate situațiile în care am avut necesitate de ajutor. Câțiva conducători de grădinițe de copii, care i-am numit întotdeauna cei mai buni manageri din oraș, aceștia sunt șefii de grădinițe de copii, într-adevăr sunt niște eroi, demn de urmat și ca un model de administrare și de atitudine față de copii, de viitorii cetățeni ai orașului, tot respectul și admirația doamna Nicuță Liliana. Anastasia Ireneț, doamna director a grădiniței Viorica, este o doamnă în vârstă care muncește și grădinița Viorica devine tot mai frumoasă și mai frumoasă, datorită dumneei în mare măsură. Asta e tot, da? Domnul Cristofor, unde sunteți? Vă rog să veniți și dumneavoastră aici. Încă o dată vreau să vă felicit. Mă bucur că sărbătorirea orașului are loc în ziua când e hramul bisericii. Este o sărbătoare creștină, concomitent cu una lumească. Eu vă doresc să fiți mai aproape de credință, de cerințele morale a credinței noastre ortodoxiei, să vă străduiți să fim cetățeni demni de orașul Cimișlia, să cultivăm spiritul comunității și caracterul deosebit a orașului în generațiile tinere și să fim cetățeni cu demnitate unde ne-am aflat pe planetă, că acum ne-am răspândit pe toată planeta, să fim reprezentanți demni ai acestei localități. Vă doresc la toți sănătate, fericire, bucurii de la copii pe care aveți și copiilor bucurie că părinții sunt cât se poate mai mult sănătoși și activi. Vă mulțumesc! Acum acord cuvântul oaspeților noștri. Eu depinde de cine dorește primul să vorbească. Domn primar, vă rog. Mulțumesc foarte mult! Sărămâile, bună seara, dragi cimișleni! Și vin cu salutul municipiului Câmpina pentru dumneavoastră. Municipiul Câmpina, care este înfrățit cu orașul Cimișlia, care, alături de orașul Cimișlia, încearcă să aducă împreună ideile noastre, să facem schimb de experiență și în domeniul cultural, educativ, dar și în domeniul economic. Am făcut câțiva pași în această înfrățire, sunt mândru de
ceea ce am făcut și sunt mândru și de prestația domnului primar Răireanu, pe care îl felicit pentru tot ceea ce a făcut în orașul Cimișlia. De fiecare dată când vin, mai văd lucruri noi, mai văd faptul că s-a mai avansat cu ceva în dezvoltarea orașului. Și dumnealui este primul care trebuie felicitat alături de primărie și alături de dumneavoastră care sunteți alături de primărie și de primarul Gheorghe Răireanu, pe care sper să-l mai văd aici și după octombrie 2019. Vreau să vă urez doar multă sănătate, fericire și tot ceea ce doriți dumneavoastră să se îndeplinească din partea municipiului Câmpina, înfrățit cu orașul Cimișlia. La mulți ani, Cimișlia! Mulțumesc, domn primar. Vă promit că o să ne străduim, ori în funcție de primar, ori nu de primar, dar o să facem tot posibilul pentru dezvoltarea localității. Îmi cer scuze de la domnul primar de Rochicini, domnul Iurec Rebzda. Vă invit și pe dumneavoastră încoace. Am avut emoții când am invitat oaspeții. Dumnealui o să ne spună și el câteva cuvinte, cred că. Va traduce în limba română domnul Gregor, care a învățat limba română din cărți și pe internet, cred că puțin, da? Dar vorbește destul de clar. Poftim. Jeszcze raz, Gheorghe, primar, dziękujemy w imieniu naszej delegacji z gminy Rochiciny w Polsce za zaproszenie na wasze uroczystości, na święto miasta. Stimate domnul primar, mulțumesc pentru invitația pentru Cimișlia zi. Noi suntem mulțumiți. Stimate paratenii, în dia Cimișlia, în voastră festivalul. Toate cele bine pentru totul. Nasza współpraca trwa już kilka lat i życzę wam i nam tutaj, żeby się dalej ta współpraca rozwijała i wszystkiego najlepszego dla miasta Cimișlia, dla kraju Mołdawia. Nostra cooperare este în timpul dezvoltare. Noi speram că cooperarea noastră va fi continuare. Uniți totul, pentru totul, toate cele bine. Mulțumesc, domn primar. Sper că prietenia dintre localitățile noastre și statul polonez va continua. Noi acum v-am spus că nu fac un raport de activitate, dar suntem în niște proiecte pentru revitalizarea urbană, în care sunt mai multe obiective în construcții cu finanțare în calitate de grant din partea Guvernului Poloniei, Fondului Solidaritate. Vă mulțumesc foarte mult și sper că o să colaborăm în continuare constructiv și fructuos. Doamna Anastasie, acum mâneam diplomele pentru... Acum invit câteva perechi de tineri care celebrează 50 de ani de la căsătorie. Noi, prin aceasta, vrem să demonstrăm o atitudine de mare respect față de familia tradițională, ca o pildă pentru generația tânără care trebuie să facă familii, să facă copii, să-i crească, să nu-i abandoneze și să-i ajute să-i îndrume pe parcursul vieții, să le dea drumul maturizați în viață de probleme. Vă rog. Pe urmă, dar vă dau. Aș vrea să invit în scenă familia Botnaru. Vă rog să vă apropiați. Familia Popov. Familia Radu. Hai, badioane! Taina familiei este o lecție care se învață în doi. Jubileul de 50 de ani de căsnicie este o mare sărbătoare. Noi o să vă rugăm să rămâneți jos, pentru că coborâm noi, să vă aducem respectul nostru, diplomă, un buchet de flori și, desigur, să vă întrebăm care este rețeta.
E microfonul. Sau nu? Bine. Am înmânat florile jos, le-am dorit sănătate, i-am felicitat din tot sufletul. Încă o dată vreau să spun că invit pe ceilalți omagiați să vină aici până vin sus. Mai spunem și încă câteva cuvinte. Acum familia este într-o criză, știți cu toții, foarte multe divorțuri, tineretul nu vrea să suporte consecințele obligațiunilor de familie și deseori dau birg fugiții. De asta e foarte important să demonstrăm că este posibil de a trăi o viață întreagă cu o persoană dragă, la început iubită cu pasiune, mai pe urmă când oamenii devin deja prieteni și oameni care se susțin și colaborează toată viața împreună în interesul, în principal, al copiilor, că asta este formula vieții. Acum, cum îi mânăm? Cui? Domnul Popov Ion a muncit toată viața în administrația publică, doamna a muncit toată viața în educație, așa, sindicate. Sunt o pereche demnă de apreciat, de omagiat cu cea mai mare cinste. I-am admirat întotdeauna și privind dorința de viață a lui domn Popov, el și acum muncește la primărie. Vă rog să primiți această diplomă din partea noastră și doamnei un buchet de flori și am înțeles că tot doamnei îi dăm un plic cu... Unde plicul? L-ați ascuns cineva? Un plic cu bani care îl dau doamnei și jos tot doamnei l-am dat, că doamnele sunt bancherii și ele sunt toată contabilitatea familiei. Poftim! Multă sănătate încă o dată! Sănătate! De mult vroiam să ne sărutăm și uite, am găsit acum ocazia. Dacă doriți să spuneți câteva cuvinte, pentru că domnul Popov nu poate vorbi, a avut un defect de vorbire, nu doriți, da? Unde sunt domnii cu diploma și cu... Domnul Mihai îl cunosc din cea mai fragedă copilărie, suntem din aceeași mahală și chiar sunt surprins că deja avem atâta vârstă, așa vârstă mare. Sunt bucuros să văd că v-ați păstrat familia până acum și sunteți un om gospodar, un om cu demnitate. Vă felicit cu această ocazie și vă doresc multă sănătate în continuare, să vă bucurați de nepoței, de rude, de cei apropiați. Poftim diploma. Acum un buchet de flori doamnei și banii la fel, Doamne ferește, să nimerească pe mâinile bărbaților. Și cine dorește să vorbească câteva cuvinte, spune. Domn primar, vă mulțumim ce ați făcut nevastă în timpul ăsta cât ați fost la postul de primar și vă dorim și nevastă multă sănătate și în viitor, poate și la anul, să ne mai întâlnim la asta scenă. Vă mulțumim frumos! Trebuie să număr câți ani am eu de căsătorie, poate să întâmple la anul să am și eu vreo 50. Să vedem. Mai avem cineva? Mai avem familia Cicate, Grigore și Nina, dar... Avem familia Cicate, Grigore și Nina. Sunt prezenți? Dacă nu sunt prezenți, o să le mânăm într-o atmosferă mai discretă această diplomă. Este? Dacă sunteți, veniți, vă rog, la scenă. Cicate, Grigore și Nina. Dumnealor sunt, da? Îi vedeam, da. Hai. V-ați așezat cam departe. Acolo ați găsit un loc pe scaun?
Eu consider o mare onoare să vă mân această diplomă, eu dau domnului să o păstreze și dumneavoastră un buchet de flori. Părerea mea e că doamnele întotdeauna au fost acelea care au păstrat căminul și au meritul cel mai mare pentru păstrarea familiei și banii tot dumneavoastră. Tot dumneavoastră pentru acest merit. Vă felicit cu această ocazie, cu acest jubileu. Vă doresc multă sănătate și respectul comunității, aprecierea și să fie demn de urmat practica dumneavoastră sau viața dumneavoastră. Felicitări! Și cine dorește să vorbească, dacă îmi permiteți, vă dau cuvântul. Nu, poftim. Iată, vă dați sarcina, îi dă sarcina Doamnei să vorbească el. Câte tineret. Dar ce spun eu? Ce spun eu? Am trăit bine împreună, 50 de ani, fără sfadă, și le doresc la toți să fie uniți în familie. Și atunci să fie tot bine. Și copiii să asculte, și părinții tot să fie pentru copii foarte buni. Hai să-i aplaudăm. Dar vreau să spun că eu nu cred că fără ceartă, cearta are loc obligatoriu, aproximativ o dată în lună în toate familiile, numai că este problema să fim maturi, puternici, să trecem peste animozități, peste neînțelegeri, să cedem câteodată și să păstrăm ceea ce e foarte prețios, familia și respectiv soarta frumoasă a unui copil crescut cu ambii părinți, cu bărbatul și femeia. Vă mulțumesc încă o dată și vă rog să-i aplaudăm la final pe toți acești tineri care au împlinit 50 de ani de căsătorie, să le dorim o viață lungă și frumoasă în continuare. Bine, acum am să dau cuvântul la o persoană foarte interesantă, care ea s-a legat de noi, de Cimișlia. A venit prima dată cu o propunere să facem un festival Anul Nou pe Vechi. Și dacă vă amintiți, ne-a dus un colectiv extraordinar de interesant, care ne-a urat cu capre, cu diferite colinde. Am făcut și anul trecut, și anul ăsta am făcut acest festival. Acesta este domnul Cristofor, așa îl numesc eu. Și anul acesta a venit cu câteva fete tinere care o să ne ajute cu ceva, câteva artiste tinere, da? Este un om de suflet, vă spun, vă-l recomand ca un prieten foarte bun, onorabil, și cred că este prietenul orașului Cimișlia, deja a dovedit-o și va dovedi-o și în continuare. Ați vrut să spuneți câteva cuvinte cu adresare. Bună ziua, dragi cimișleni! Mă bucur nespus de mult să fiu din nou astăzi aici, la Cimișlia, alături de oameni dragi sufletului meu. Mulțumesc pentru asta domnului primar și bunului meu prieten Răileanu Gheorghe, care mi-a oferit această posibilitate de a fi aici în zi de mare sărbătoare pentru Cimișlia. Într-adevăr, aș putea spune că m-am îndrăgostit de Cimișlia și vin cu drag în Cimișlia, pentru că am întâlnit aici oameni deosebiți, oameni gospodari, și de la domnul Răileanu, după ce l-am cunoscut, chiar am avut multe de învățat. Este un exemplu pentru mulți, chiar pentru mulți primari din cealaltă parte a Prutului, care de asemenea îl iubesc și îl îndrăgesc, și cu această ocazie aduc salutul primarilor Iosub Constantin din Comuna Tătăruș, a primarului Bolohan Constantin din Comuna Cristești, primarului Cojocaru Constantin din Comuna Miroslovești, primarului Hubincă Constantin din Comuna Moțca și primarului Hugeanu Constantin din Comuna Stolniceni. După cum observați, am spus 5 nume de primar, al căror prenume sunt toate Constantin. La noi toți primarii sunt Constantin. Așa s-a întâmplat. Și nevestele lor Elena. Nu am venit cu mâna goală la Cimișlia de astă dată. Iarna, de obicei, așa cum domnul primar a menționat, vin cu un întreg alai la Festivalul de Datini și Obiceiuri, pe care îmi doresc să-l putem dezvolta în anii care urmează
și să devină un festival de amploare, de care să ne bucurăm cu toții și prin acest festival să menținem tradițiile. De altfel și ideea de astăzi cu buchetul de flori, când spun buchet de flori mă refer la 3 tinere artiste de dincolo de Prut, care vin astăzi să vă încânte cu finețea, gingășia și frumusețea cântecului popular. Vom constata astăzi că, încă o dată, că graiul, portul și cântecul ne sunt la fel. Graiul, portul, cântecul și tradițiile. Aceste elemente ne definesc identitatea noastră, identitatea de români. Și noi trebuie să promovăm acest spirit al tradițiilor, să le ducem mai departe, că astfel ne păstrăm identitatea noastră românească. Și când spun identitatea românească, mă refer și la noi, cei din partea dreaptă, și la dumneavoastră, că toți suntem români. Mai păstrându-ne tradițiile, prin orice fel, prin folclor, prin cântec, prin orice, prin port, ne vom păstra identitatea. Că dacă ne pierdem identitatea, nu mai existăm ca nație, ca popor, nu mai știm suntem. Mulțumesc domnului primar că m-a invitat. Vă felicit pe dumneavoastră că aveți un primar atât de gospodar. Eu venind de câțiva ani în Cimișlia, am bătut drumurile și văd mereu că Cimișlia înflorește. E într-adevăr, înflorește câte un pic, câte un pic. Și florile nu floresc într-o zi. O floare nu florește într-o zi. Și floarea, îi trebuie câteva zile bune să înflorească, să ajungă. Așa și Cimișlia sunt sigur că va înflori. Vă urez la mulți ani și să aveți o seară frumoasă. Acum, pentru am spus de buchetul de flori, în aplauzele dumneavoastră, voi invita în scenă una dintre cele mai frumoase flori de pe meleaguri băcăoane. Este vorba de Elena Mădălina Petrache. Vă rog să o aplaudați, că merită Mădălina să o aplaudați. Și ea vă va prezenta și celelalte flori, întregul buchet pe care ea îl conduce. Bună seara, stimat public! Bună seara, stimați oficialități! Mă bucur din toată inima mea să mă aflu aici la dumneavoastră. Este prima dată și vă rog din suflet să-mi scuzați emoțiile. Vreau să mulțumesc domnului organizator, domnul Cristi, a Ioanei, pentru invitație, domnului primar, în primul rând, pentru frumoasa invitație ce ne-a lansat-o. La mulți ani! Dragi invitați, mă bucur din toată inima să mă aflu în compania dumneavoastră în această seară. La mulți ani, multă, multă sănătate vă doresc, binecuvântări de la bunul Dumnezeu și tot binele din lume. Eu voi fi ultima care cântă, că sunt cea mai mare. O voi invita pe cea mai mititică din buchețelul nostru de flori, pe Carmen Ioana. Ea este din Moțca. Loredana Colotin este din Târgul Frumos, este învățătoare, iar eu sunt profesoară de canto la o grădiniță din Bacău. Doamne ajută, mă bucur din suflet și vă las în compania fetelor. Bună ziua, vă spun și eu și mă bucur că mă aflu astăzi la dumneavoastră, e pentru prima dată și chiar am câteva emoții. Voi începe cu o piesă proprie care reprezintă zona din care provin și sper să vă placă și să vă ajung la inimă. Să văd
Și haideți să facem ce horă frumoasă dacă tot ne-am adunat aici. Și așa, da hai la hora mani, da hai veniți comico mani, să dăm bani, da. Da să jucăm cu toți, da și macrunii și nepoți, până la miezul nopții, da. Și bădita, hapa de așa, mă, să sară, să mă linia, mă. Da 1, 2 și 1, 2, 3, hai mă, vârdi mai Vasili, până să faci și zordizi, mă. Da ghiniză și stricana și o era sună de dimaș, o batea joacă mărunță, dai mă ca o zbă. Zi-mă, hai mă! Da zi-i scrip care e ghini, da convini multi vecinii, nu le joacă nimic, da. Da îți cu și poțălii, da și patii și caienii, și stau singurelii, da. Și să distrai când puteți, cât de mini rămâneți, mă. Cât de râs de-o să mă făceți, mai joc n-o să mai mergeți, și privat o să jădeți, mă. Da decât cu șobătinul și stau vorbită o trăi, mai decât o niște și stau vorbită înainte. Zi-mă, așa! Da viața-i jocul, da parcul luat-o ca focul, nicăieri și jocul, da. Da uite-l de constică, da pican listro și Georgică, cu joacă și strângă, da. Și bani nu te presăliu, și mâini trebuiu, și la alu și-a venit, mă. Da nu te săli așa de tare, când e grijă din a tare, să dai între banarii. Da, ai grijă, măi, Vasilică, când e sorută ochii, că-am jucat cu grigorță, până mă lăsa discuță. Că o n-ai vini ochii, că ghinică eu n-am nimic și nu ia de hăi și-o juca cu cine. Hai, dansatorii, că am văzut că s-a încins hora. Sfârșenii negri, dile, da. Să faci și că nu mă vede, dile, da. Poate să pară de asară, dile, da. Când am vrut să ies afară, dile, da. Ori mai tare să pară, când am stat la salutat. Ori mai tare să pară, când am stat la salutat, mă. La ori când ne-am văzut, mai dile, da. Că altul când mă șerut, mai dile, da. S-a uitat, am încruntat, mai dile, da. Și din suflet mi-a oftat, mai dile, da. Și acasă când m-am dus, m-a pândit și s-o ascuns. Și acasă când m-am dus, m-a pândit și s-o ascuns, mă. Și pe ulița din vale, dile, da. Îi și bazița-n cale, dile, da. În brață tare m-o să-ți mai dile, da. Și din gura așa ne-o zis, mai dile, da. Bătrână ne-o mai certat și la horă om juca și ne-om iubi, ca să grăbi dușmanii. Om juca și ne-om iubi, mă. Ca să grăbi dușmanii, hop și numai așa. Rămâneți în dans. Dai diri-da, că să-l stai pe loc, mai diri-diri-diri-da. Hai învârte-te cu noi, diri-diri-diri-da. Dai diri-da, nu sta ca un mat cu noi, diri-diri-diri-da. Vedeți, a trece vremea, diri-diri-diri-da. Dai diri-da, m-a venit eu rânsura, diri-diri-diri-da. Jos cu jocul de vetire, diri-diri-diri-da. Dai diri-da, și un hor de jugi, bre! Jut! Acum, nici probleme tehnice.
dam dai dire da și tu dans succede dire da mai mândru mai înțapat dire dam dai dire da nu mai sta tot îngruntat dire da și foc ești tot năcăjetă dire dam dai dire da și într-un apă să moretă dire da și așa măi costecuță dire dam dai dire da vezi nu-ți-ai găsit mândruță bre. Ne scuzați, sunt niște probleme tehnice. Și hai să facem și o sârbă frumoasă. Mulțumesc frumos! Și distracție plăcută în continuare! Și mă bucur să fiu astăzi aici prezentă la dumneavoastră. Mă bucur că este mult joc și voie bună. Vreau să-i mulțumesc domnului primar pentru invitație și domnului Cristi. Se vede că domnul primar este un om gospodar, este un om de mândru și de cinste
Și vreau să-i dedic următoarea piesă special pentru domnul primar, Primărașul voios. Ia să vedem. Haideți să încingem și un dans frumos aici, alături de domnul primar. Vedeți că el mai rar, că așa primar în loc de un nou mai fost. Ia uitați-l pe primar, că vedeți că el mai rar, că așa primar în loc de un nou mai fost. Ei, hai, primarașul eu voios, și deșteptat și frumos, mai primarii măi. Ei, hai, primarașul eu voios, și deșteptat și frumos, mai primarii măi. Hai, primarașul gospoda, hai și cel mai mândru sătean, mă. Primarul, dar uitați-vă, măi, că-i chiar pădurarul. Da, ia uite, măi, dar stă de vorbă cu primarul. Dar uitați-vă, măi, că-i chiar pădurarul. Pădurarul eu mănos, lemniț de doar cu folos. Pe poteca din pădurii îl vezi după urmii. Pădurarul eu mănos, lemniț de doar cu folos. Pe poteca din pădurii îl vezi după urmii. Ei, hai, pădurarul eu mănos, și deșteptat și frumos, pădurarul ei. Ei, hai, pădurarul eu voios, și deșteptat și frumos, pădurarul ei. Hai, pădurarul, cum să cadi, hai, dă lemnele uscati, mă. Dar și ne-o mai venit, dar și ne moare o venit, măi, uite-l pregătit, măi, că-i Dani vestit. Dar și ne-o mai venit, dar și ne moare o venit, măi, uite-l pregătit, măi, că-i Dani vestit. Că-i frumos și întă-n locul, comisarul bată-n focul și el leja bine o știe care o datorie. Că-i frumos și întă-n locul, comisarul bată-n focul și el leja bine o știe care o datorie. Ei, hai, comisarul nu-i voios și deșteptat și frumos, comisarul ei. Ei, hai, comisarul nu-i voios și deșteptat și frumos, comisarul ei. Hai, comisarul eu și el, hai, iubește mândră de fel, mă. Da, primarul nu intre și nu găsești ca el însă și primarașul și stiare cât o pițară de mare. Așa este, cinste are și domnul primar de aici, de la Cimișlia, de la dumneavoastră. Aplauze pentru domnul primar, vă rog. Și mergem mai departe cu o horă frumoasă de ar fi Badea Cașămini. Dar pe Badea Cașămini și știți să nici jocul bine. Și știți să nici jocul bine, n-ar mai fi la casă. Ar împărti orele și-ar juca batutele, măi. Și-ar juca batutele până ar sta și ploile, măi. Dar Badea-i greu de urmit, toată lumea o văzut, toată lumea o văzut. Dacă nu-i Badea prin șeful și stai mare într-un chișor, cală pirașchitor, mă. Hai, dar roată rotilea până sară om juca, măi. Până sară om juca, Badea sta și s-a uitat, măi. Pământul om bătut și 3 zile ne-om veseli, măi. 3 zile ne-om veseli și vedeam de ea tehnic, măi. Jocul nu știa juca, ori fânua înturna, ori fânua înturna. Dar lasă Badea că nu-i ba, că câți Badea de frumoasă. Tot gătită ies din casă. Hai și-o bate pământul până ce are ogorul, măi. Până ce are ogorul să ne
să joc jocul cu drag, iar pământul iară, iar curaj și vă uita. Cu magia care mi grabă, cu alcoolina sa. Așa este, curaj îmi fac și eu cu dumneavoastră dacă ieșiți la dans la o horă mai mișcată, care se numește Stați pe loc și vă uitați. Dar dumneavoastră puteți să ieșiți la dans. Să începem aici o horă mare. Hai, stați pe loc și vă uitați, stați așa și vă mirați, oricât o să catați, voi ca mine nu aflați, că-s iute la jucat și dor și la sarutat, iar mintea mea-i cam și reată, unde vrea acolo mă poartă. Și-s iute la jucat și dor și la sarutat, iar mintea mea-i cam și reată, unde vrea acolo mă poartă. Și am ochii fermecați, să fiu blestem la bărbat. Stați așa și mă ascultați și apoi să mă criticați, că eu sunt iute din fire, nu-mi stă în cal, eu mă șâșini. Și mai sunt cu fruntea în sus, că știu bine și mi-îs, iar din voi vreți să aflați, bine să mă ascultați. Și mai sunt cu fruntea în sus, că știu bine și mi-îs, iar din voi vreți să aflați, bine să mă ascultați. Că suna la părinți și o avem mai mult drăguț. Stați așa și vă mirați și grija nu ne purtați, că mă duc unde poftesc și vreau cu drag iubesc. Eu dacă n-ați aflat, nu gândesc la maritat, că la mama-i tare ghini, iar drăguț or fi pe lume. Eu dacă n-ați aflat, nu gândesc la maritat, că la mama-i tare ghini, iar drăguț or fi pe lume. Și mai stau un pic pe acasă până mai de dimineața. Și-am tot stat și m-am gândit unde-o fi al meu sortit, că tot număr la drăguț, dar eu vreau un pic blonduț. Eu sunt frumoasă, lumea spune mult. Hai, verde flori vioarea, ram-tai dile-dile, da, i s-a mâncat bagea, ram-tai dile-da, dacă am gura ca prăguța, ram-tai dile-dile, da, și mijlocul garotița, ram-tai dile-da, și atunci când iese sac, mai ram-tai dile-dile, da, mă tot hinga la pasac, mai ram-tai dile-da, să vină bagea la mine, ram-tai dile-dile, da, că nu se-o ca orice și nima. Hai că atunci când iese sac, mă tot hinga la pasac, iar bădița știe bine, ram-tai dile-dile, da, cum îți iau pe astea în lume, ram-tai dile-da, dar frumos și gând și înăltuțe, ram-tai dile-dile, da, și nu dau oricui guriță, ram-tai dile-da, așa că mă bădița așa mai ram-tai dile-dile, da, nu la alta te uita mai ram-tai dile-da, nu găsești ca mine zău mai ram-tai dile-dile, da, pe lungă hâla Bacău, bă, joacă mă bădița așa, nu la alta te uita, bă. Hai, stai băniță, gai să vezi, ram-tai dile-dile, da, frumos și cu ochii verzi, ram-tai dile-da, dar încă să și eu îndată, ram-tai dile-dile, da, când te uiți la altă fată, ram-tai dile-da, dacă te vede din sac, mai ram-tai dile-dile, da, te vei un bădi din bărbat, mai ram-tai dile-da, ești un bădi neștigut, ram-tai dile-dile, da, ei și mâine-ai căput, mă, da, dar nu fi ca mine, să-ți duc dorul pe lume, mă. Hai, du-te bădi alta-ți scată, ram-tai dile-dile, da, eu găsesc că un dată, ram-tai dile-da, dar subțărel și înăltuț, ram-tai dile-dile, da, sunt și inii drăguț, ram-tai dile-da, că ai vrut o mândruliță, ram-tai dile-dile, da, care-ți așa la portiță, ram-tai dile-da, să-ți pună vorbi alesă, ram-tai dile-dile, da, după așa ia să te lesă, mă, că ai vrut o mândruliță,
Îmi iasă mai băniță, bănișor. Foarte bine, și acum hai să facem o horă ardă foc cu dragostea. Și după aceea mai facem o corăghească și terminăm. Încă două. Hai cu horă ardă foc cu dragostea. Ardă foc cu dragostea, n-am știut că-i boală grea, cum să o dau și cum să fac, nu ia să mă fac. Ardă foc cu dragostea, n-am știut că-i boală grea, cum să o dau și cum să fac, nu ia să mă fac. Mi-i bănița supărat, bădișorul meu, cum să fac să mi-l împac, o cât tare greu. Mi-i bănița supărat, bădișorul meu, cum să fac să mi-l împac, o cât tare greu. Și ardă foc cu dragostea, n-am știut că-i boală grea, mă. Nu știu cum eu aflat că am mai drăguț în seap, frumoșel și tinerel, așa cum nu el. Nu știu cum eu aflat că am mai drăguț în seap, frumoșel și tinerel, așa cum nu el. Mă vorbește lumea rea, bădișorul meu, că nu-mi văd din casa mea, of și mă fac eu. Mă vorbește lumea rea, bădișorul meu, că nu-mi văd din casa mea, of și mă fac eu. Și mă vorbește lumea rea, dacă nu-mi văd din casa mea, mai la deal de casa mea, o veșină frumoșă, îi ține calea mereu bărbatului meu. Mai la deal de casa mea, o veșină frumoșă, îi ține calea mereu bărbatului meu. Să cred mă eu, bărbățelul meu, vorbile din jurul tău și le aud mereu. Să cred mă eu, bădișorul meu, vorbile din jurul tău și le aud mereu. Și să cred mă eu, dar și să spune în jurul tău, uite așa, mă. Gura lumii tare rea și mi-e strică dragostea, eu mai țin-o tot așa, o fi vai de ea. Gura lumii tare rea și mi-e strică dragostea, eu mai țin-o tot așa, o fi vai de ea. Să vorbească și o vrea, bădișorul meu, noi ne-om ținut dragostea, hai că n-o fi greu. Să vorbească și o vrea, bădișorul meu, noi ne-om ținut dragostea, hai că n-o fi greu. Și să vorbească și o vrea, măi, dar noi ne-om ținut dragostea, măi. De când lumea pe pământ vorbe-o foșa, nu mai sunt, să vorbească și o vrea, așa-i lumea rea. De când lumea pe pământ vorbe-o foșa, nu mai sunt, să vorbească și o vrea, așa-i lumea rea. Noi ne-om ținut dragostea, bădișorul meu, de tu n-aș-o fulgera, ne-om iubi mereu. Să când lumea și-o vrea, bădișorul meu, de vorbi n-om asculta, hai că n-o fi greu. Și să vorbească și o vrea, măi, dar noi ne-am ținut dragostea, măi. Haide că lumea pe pământ, dar vorbe-o foșa, nu mai sunt, hop și numai așa. Așa este, și mai facem o corăghească, ultima piesă. Verde m-a tostat, măi băniță, bădișor, nu știu ce mă fac, măi băniță, măi. Nu știu ce mă fac, măi băniță, bădișor, că jocul e drag, măi băniță, măi. Dar n-am cu cine jucat, mă duc și te-am uitat așa, bărbatul e plecat la fișa din sat. Dar n-am cu cine jucat, mă duc și te-am uitat așa,
nașii tu lași și șmerii din sat, eu mâncare ia să-ți fac și mă avertim și din joc, hai că nașii și mi-i bărbatul supărat, hai Dani Crâș mă uitat, n-au văzut eu când nu țini, să-ți deflăm între zile, hop, hop și numai așa. Mulțumesc frumos, să vă fie de bine. Doamne ajută să ne vedem cu bine și la anul.